Bună ziua tuturor! Bine ați venit la Zodia Rac în ceașca de cafea. Haideți să vedem cum va fi pentru cei din Zodia Rac luna martie. Păi, în primul rând aici văd că pentru voi luna martie începe ușor confuză, în sensul că poate că aveți anumite lucruri care vă apasă și vreți să le rezolvați. Poate că ați avut anumite conflicte în luna februarie cu anumite persoane și vreți să le clarificați. Cert este că în această lună martie multe lucruri din viața voastră se vor clarifica. Luna martie pentru voi este o lună destul de importantă din foarte multe puncte de vedere, dar mai ales faptul că veți primi anumite răspunsuri pe care le-ați căutat foarte mult timp. Poate n-ați știut de ce o anumită persoană v-a blocat pe rețelele de socializare, poate n-ați înțeles de ce anumite persoane au plecat din viața voastră sau s-au distanțat sau ceva de această natură. Ei, uite că în luna martie veți primi aceste răspunsuri. O parte dintre voi trebuie să fie atenți la ziua de 1 și 2 martie, dar și ziua de 12 martie, pentru că se pare că aceste zile pentru voi au o însemnătate aparte. Aceste zile pot să vă schimbe viața în bine sau nu. Depinde de fiecare dintre voi cum veți face alegerile la ceea ce vine în viața voastră, la veștile pe care le veți primi. Nu întotdeauna veștile sunt numai îmbucurătoare, mai sunt și vești puțin mai negative, dar depinde cât de mult le exagerați voi. De ce? Pentru că, așa cum am spus, da, pot veni niște vești puțin mai negative, dar dacă voi nu le duceți la extrem, la partea negativistă din toate punctele de vedere, să știți că veți trece peste ele mult mai ușor și veți rezolva situațiile mult mai simplu și ușor. Dar este posibil să aveți tendința de a exagera puțin lucrurile și atunci e clar că un pic mai rău le complicați. Bun, dar hai să vedem mai departe. Văd că există niște temeri aici, mai ales faptul că unii dintre voi aveți teama că cineva nu vine de la drum, că o anumită persoană nu se întoarce la voi. Alții aveți teama în legătură cu copii. Poate să faceți copii, poate e problema de sănătate a copiilor, dar aveți o teamă în acest sens. Alții sau altele aveți teama că o anumită persoană nu vă vede suficient de frumoasă sau suficient de bună sau atractivă pentru el sau pentru ea. Însă, nici vorbă de așa ceva, lăsați toate aceste temeri deoparte, pentru că, din punctul meu de vedere, aceste temeri sunt doar în capul vostru și nimic mai mult. Persoana care până considerați că se simte atrasă de voi, da, într-adevăr, persoana respectivă se simte atrasă. Dar așa cum am spus, lăsați temerile deoparte. Aici, din câte văd, e adevărat că țineți destul de mult cont de dorințele voastre, de ceea ce vă doriți voi. Voi sunteți într-adevăr persoane care luptați pentru ceea ce vă doriți, poate uneori un pic cam exagerați și cei din jurul vostru vă consideră puțin cam egoiști din acest punct de vedere, însă nu uitați să țineți cont și de dorințele celuilalt.
pentru că, așa cum aveți voi dorințe, are și celălalt și atunci când dorințele, să le spunem așa, se cam bat cap în cap, nu prea se mai ajunge la o realizare nici de o parte, nici de cealaltă, iar mai apoi apar destul de multe frustrări, din câte văd eu aici. Bun, văd că avem inițiale de F. Aceste inițiale de F poate să fie vorba și de persoane din trecut, dar și de persoane din prezent. Singura problemă este că această persoană cu inițiala F pentru voi este o persoană destul de păguboasă, chiar dacă voi țineți destul de mult la această persoană. Văd că vă pregătiți să participați la un eveniment ceva peste 6 puncte sau poate în data de 6-7 faceți pregătirile și în data de 8 martie mergeți la o petrecere, da? Pentru că se organizează o petrecere. Dar văd că faceți pregătiri destul de intense pentru că, într-o oarecare măsură, vreți să impresionați destul de mult prin atitudinea voastră, prin comportamentul vostru, da? Și atunci este clar că este nevoie de pregătiri mai intense și da, văd că faceți pregătirile necesare. Un pic de atenție, că e adevărat că faceți pregătirile necesare, dar atenție să nu exagerați. De ce? Pentru că din cauza acestei exagerări este posibil ca acolo, la petrecerea respectivă, să intrați într-un anumit conflict cu o anumită persoană. Într-adevăr, este posibil ca persoana respectivă să fie doar invidioasă pe felul vostru de a fi, dar nu trebuie să iscați o ceartă, pentru că nu este cazul. Văd că veți întâlni o persoană cu inițiala G, cu care veți discuta destul de mult și chiar veți lega prietenii. Chiar dacă această persoană vi se pare că are foarte multe defecte, urmează într-un timp destul de scurt să îi descoperiți și calitățile și să observați că, de fapt, acea persoană de care voi ați fugit crezând că după aparență este o persoană destul de dură, o persoană destul de rea, o persoană destul de egoistă, pare a fi exact persoana de care voi aveți atât de multă nevoie și n-ar fi nimic exclus ca de la prietenie să treceți la o relație de iubire. Doar că pentru voi va fi un pic șocantă toată această situație. De ce? Pentru că voi ați crezut ceva cu totul și cu totul negativ și acum se demonstrează că persoana de fapt este o persoană cu totul și cu totul deosebită, o persoană specială, o persoană cu o pozitivitate aparte. Îmi este foarte clar că această persoană vă schimbă viața la 360 de grade și tot ce acum vi se pare într-un fel, dacă vă întreabă cineva peste 3-4 luni aceeași idee pe care poate o discutați acum, peste 3-4 luni o veți discuta la cu totul și cu totul un alt nivel. Și chiar și voi veți sta și vă veți gândi, oare de ce în trecut ați avut o anumită impresie, o anumită părere, iar acum aveți cu totul și cu totul altă părere. Atât despre persoana respectivă, dar și despre voi, cât și despre viață în general. Adică aici la voi este o schimbare de gândire radicală. Dar ce este bine este că este în sens pozitiv, nu negativ. Dacă așteptați ca să vedeți dacă acum, nu știu, de 1 martie, de 8 martie, o anumită persoană face un gest
față de voi și mai ales dacă această persoană este o zodie cornută, dar nu neapărat, poate să fie și o altă zodie, da, persoana respectivă să știți că va face un gest față de voi, vă va contacta, vă va căuta, dar din câte văd aici, mai mult voi vă dați la o parte din calea acestei persoane, nu prea vreți să vă mai agățați de această persoană, cam evitați pe cât de mult posibil de a mai fi împreună cu această persoană. Poate că această persoană v-a rănit destul de mult, iar acum chiar v-ați săturat să mai fiți rănită și evitați din toate punctele de vedere această situație, indiferent cu ce cadou ar veni această persoană la voi. Atenție un pic la o persoană cu inițiala N. De ce? Pentru că se pare că această persoană iscă niște bârfe, dar este foarte clar că sunt niște bârfe nefondate, însă nu le dați curs, lăsați în pace, pentru că așa cum vin aceste bârfe, așa și pleacă și nu este cazul să le luați în seamă absolut deloc. Cu cât le băgați în seamă, cu atât le dați curs mai mult timp și nu este cazul. Pentru că voi nu trebuie să demonstrați absolut nimic persoanelor din jurul vostru. Cine vrea să vă cunoască în adevăratul sens al cuvântului vă cunoaște, cine nu, nu. Și nu puteți obliga pe absolut nimeni să vă cunoască așa cum vreți voi. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, pentru luna martie. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!